Bine v-am găsit la episodul 1 din La Țară. Astăzi vom vedea cum duce tata și unchiul vacile alături de un vițel. Hai să vedem. Bună ziua! Noi mergem să ducem vacile. Am doar 6 ani și mereu am vrut să fac și eu ceva din acum. A tata are niște probleme, iar unchiul merge tot bine. Vaca aceasta a nebunit, doamnelor. Mamă! Nu mai da Niangi. Oh, se întâmplă ceva acolo. S-au încălcit vacile. Nu știu, am întârziat. Au obosit vacilile. Poate ce se întâmplă? Nu știe doar nimeni. Trebuie să se întâmple ceva cu oamenii ăștia. Pentru că mâine va se afla un episod. Azi nu o să știi. Vaca asta a făcut pipiat sau tata. A făcut caca, uitați, aici ce e aici. Uitați. Cred că nu trebuia să vă arăt asta. Oricum, nu contează. Acum ducem vacile la suchiniță, dar destul de complicat. Hai să vedem, transmit, acum puteți vorbi cu Azielia, sora mea. Spune, Ange, ceva. Cum ți se pare această treabă? Urât? E foarte grea și vacile sunt foarte urâte, deci mă scuzați, dar nu pot să duc toate vacilile. Da, acum adică le gustați. Nu le gustăm, dacă e topilul lui vacile. Adică acest mic prunc? Animal, să zicem. Bine, papa. Ok, deci am întrerupt transmisiunea cu doamna Angelia. Acum mergem către mine. Oricum, să vă spun punctul meu de vedere. Mie mi se pare că aceste vaci sunt prea alizate. Acum. Din nou sora noastră cere că vrea să mai apare. Hai să spunem, ce vreți? Bună ziua! Azi am dus vacile. Scuzați-ne, dar ne-am mai văzut deja o dată, deci... Bine, vă las. La revedere! Bine, în episodul 2 o să mai apară o dată surioara mea. Oricum, episodul 2 o să apară peste o zi. Așa că vă rugăm. Nu știu de ce m-am spus asta la mijlocul episodului, dar nu contează. Așa. Aceste vaci sunt uimitoare. Eu filmez. Deci, bună ziua! Azi suntem pe episodul al doilea. Pentru că vă faceți... Nu, scuzați-ne, dar suntem pe episodul 1, niciun pe episodul al doilea, ok? Deci, ați greșit. Oricum, nu contează. Acum puteți vorbi din nou. Nu, atunci eu. Vorbește mai repede, Ce faci?